Domnule Dică, după foarte multă vreme, cei mai mulți dintre tricolorii convocați vin la lot în urma unor prestații bune la nivel de club. Goluri marcate, pase de gol. I-ați simțit în antrenament și în discuțiile individuale altfel pe băieți, comparativ cu acțiunile precedente? Băieții, din punctul meu de vedere, sunt bine. Este ok că ei la echipelor de club au avut randamentul foarte bun înainte de această convocare. Noi ne bucurăm pentru ei că au început să joace, că își creează, eu știu, au realizări pe la echipele unde ei evoluează. Dar important este ca și la echipa națională, atunci când ajung aici, să joace, să dea totul pentru echipa națională și să aibă mai multe realizări chiar decât au la echipele de club. I-am simțit încrezători și noi avem încredere în ei. Este un început și este normal să aibă încredere. Sunt sigur că în perioada carierei dumneavoastră de jucător ați trecut prin situații în care antrenamentele n-au fost conduse de antrenorul principal. Cum vă simțeați ca jucător? Cum percepați schimbarea aceasta? Jucătorii trebuie să înțeleagă că atunci când ești la antrenament trebuie să dai totul. Oricine ar fi în fața ta, tu trebuie să fii concentrat, să fii preocupat, să dai totul în antrenament. Chiar dacă este antrenorul principal, chiar dacă rămâne, eu știu, pentru o perioadă antrenorul secund, tu trebuie să fii preocupat, să dai tot un antrenament, să fii un jucător profesionist. Și văd acest lucru la jucătorii de la echipa națională și nu vom avea nicio problemă din acest punct. Care sunt principalele elemente ale relației umane, dar și profesionale, dintre membrii staffului tehnic, pe care le testează o situație de genul acesta? Este clar că în această situație trebuie să fim mult mai uniți decât eram înainte, comunicarea noastră trebuie să fie mult mai bună decât era înainte. Noi oricum suntem un staff, eram un staff unit și suntem în continuare un staff foarte unit, dar acum trebuie să fim mult mai mult decât eram până acum și lucrurile astea sunt foarte importante. Ați simțit și o motivație în plus la tricolorii convocați știind că selecționerul e în această postură nefericită? Am spus mai devreme că i-am simțit motivați pe jucători, încrezători. Într-adevăr, acum, prin această situație care s-a evitat, ei ar trebui să fie și mai motivați decât au fost până acum și sper asta să vedem la meciurile pe care le avem. Având în vedere că Macedonia de Nord s-a calificat la Euro pentru prima oară în istorie, vă așteptați ca performanța aceasta să le scadă din concentrare pentru actualele preliminari sau mizați pe un adversar îndârjit, așa cum știm toți că sunt reprezentativele din fostă Iugoslavie? Eu nu cred că ei vor veni, eu știu, înfumurați la București, pentru că au jucătorii cu mare experiență în componența lotului, jucători care evoluează în campionate puternice în Europa, jucători profesioniști și eu cred că vor trata 100% profesionist acest joc. Vom avea un meci foarte greu. A jucat de două ori împotriva Macedoniei de Nord. A fost 2-1 într-un meci oficial cu Iordănescu selecționer, apoi 0-1 într-un amical cu Răzvan Lucescu pe bancă. Prima oară l-ați avut adversar pe Pandev, a doua oară pe Trikovski. Cum îi vedeți ca jucători și dacă vă ajută faptul că știți din teren, e un avantaj mare pentru noi faptul că Trikovski, convocat inițial, va absenta? Într-adevăr, au trecut mulți ani de atunci, de când am jucat eu, dar am rămas plăcut surprins să-l văd pe Pandev, că la 37 de ani încă evoluează la un nivel foarte ridicat și aici mă refer că el joacă în Italia, este capitanul echipei naționale, este un profesionist 100% dacă a reușit să joace până la vârsta asta, va fi un adversar foarte puternic pentru noi. Trikovski era un jucător foarte important pentru ei, sper ca să se vadă această pierdere pe teren, pentru că era unul dintre jucătorii de atac foarte buni ai lor. Este o provocare să fixați concentrarea și gândurile jucătorilor pe meciul cu Macedonia de Nord, având în vedere că în al doilea meci întâlnim Germania? Jucătorii trebuie să înțeleagă că primul meci este cu Macedonia de Nord, este meciul cel mai important, este primul joc, este un început și trebuie să înțeleagă că acesta este cel mai important primul meci care vine. Apoi vom vedea și meciul următoare, dar important este ca la meciul cu Macedonia să fim pregătiți 100% în toate punctele de vedere. Care ar fi cel mai bun sfat pe care l-ați primit în aceste zile sau cea mai sinceră încurajare primită? Și promit că nu vă întreb de la cine vine. Da, au fost multe persoane care m-au sunat, dar sunt persoane care m-au încurajat, care mi-au spus că au încredere în mine și asta a contat pentru mine. Atâta timp cât o persoană te sună și spune că are încredere în ceea ce faci, este un lucru extraordinar. Dacă ar fi să descrieți într-un singur cuvânt felul în care vă simțiți în aceste zile, în acest context special și înainte de startul unor preliminarii de mondial, care ar fi cuvântul potrivit? Încrezător. Foarte mulți români se înscriu pe www.peluzatricoloră.ro în comunitatea fanilor tricolori. Unul dintre ei ne-a transmis acest mesaj. Îmi pare tare rău de situația prin care trece Mirel Rădoi, dar toți ne dorim să revină repede. Ca să glumim puțin, am trăit atâția ani cu strigătul Du-te, Dică,
Acum e vremea să strigăm Dune Dică la Mondial. Ce mesaj aveți pentru suporterii echipei naționale? Da, Doamne ajută așa să se întâmple. Noi le promitem suporterii echipei naționale că la fiecare meci jucătorii vor intra pe teren și vor da totul. Sperăm din tot sufletul să reușim să obținem această calificare la campionatul mondial, pentru că știți foarte bine și voi, echipa națională nu s-a mai calificat de foarte mult timp la un campionat mondial. Sperăm din tot sufletul să reușim acest lucru în această campanie. Ne dorim ca ei să rămână în continuare alături de echipa națională și să ne încurajeze, pentru că avem nevoie de ei. Abonează-te și tu la FRF TV.